Mulțumim Domnului care ne-a întărit, ne-a binecuvântat și prin harul Său, iată, ne-a ajuns cu bine în seara aceasta. În mod deosebit îi mulțumim Lui pentru harul de a fi din nou la un moment de părtășie, la un moment de seară și dorim ca să înălțăm o jertfă plăcută înaintea Domnului. Vă invit să pregătim o primă cântare cu care vom deschide părtășia din seara aceasta, cântarea Veniți creștini la rugăciune în casa Tatălui Preasfânt. Vom lăuda pe Domnul cu această cântare, după care vom cere binecuvântarea Domnului peste timpul care ne stă înainte. Veniți creștini la rugăciune. Vă invit să ne ridicăm cu toții și vom cere binecuvântarea prin următoarea rugăciune. Este o bucurie Dumnezeu să fim înaintea Ta, în prezența Ta și îți mulțumim pentru că ai îngăduit ca să fim în prezența Ta în seara aceasta. Mulțumim pentru grija părintească, pentru harul Tău, Doamne, și îți mulțumim pentru că ești pentru noi un Tată iubitor. Mulțumim pentru că ești singurul Dumnezeu adevărat și Te slăbim, Te binecuvântăm în veci pentru că altul ca Tine nu este. Doamne, mulțumim pentru că în seara aceasta putem să ascultăm cuvântul Tău, putem să vorbim cu Tine, Doamne, și Te rugăm să-ți pleci urechea la rugăciunile noastre. Te rog să binecuvântezi slujitorul Tău pentru cuvântul Tău și Te rugăm, Doamne, să ne ajuți ca să lăsăm minile noastre să asculte și să
primească cuvântul Tău pentru ca să-L împlinim în viața noastră. Te rog să întărești pe cei care n-au putut să se apropie de ora de părtășie, de rugăciune, Doamne, te rugăm să fie alături de cei care au nevoie de ajutorul Tău, Doamne, și îți mulțumim pentru că prin Fiul Tău prea iubit ne-ai adus mântuirea și ne-ai promis că ești mereu alături de noi. Te slăvim și îți mulțumim că vei fi cu noi și în seara aceasta și ne vei binecuvânta. Și meriți să fii binecuvântat și Tu, Doamne, și slăvit în veci pentru că meriți. Amin. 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 Vă invit să reocupăm locurile. În continuare, vă invit să propunem 2 cântări, dacă sunt, și după aceste 2 cântări ne vom apropia de motivația Cuvântului Lui Dumnezeu pentru rugăciune. E o minune când soarele acum. E o minune când soarele apune, minune din infinit, dar mai mare minunea din inimă, e minunea că El m-a iubit. Minunat e Domnul meu, mai minunat e El decât orice pe pământ. Minunat e Domnul Sfânt. E o minune și vara și iarna și cerul înserat, dar mai mare minunea din inimă, e minunea că El m-a salvat. Minunat e Domnul meu, mai minunat e El decât orice pe pământ. Minunat e Domnul Sfânt. E o minune întreaga înfăptură, minune din veșnicii, dar mai mare minunea din inimă, e minunea că El va veni. Minunat e Domnul meu, mai minunat e El decât orice pe pământ. Minunat e Domnul Sfânt. Mi-aduc aminte cântarea ca să începe cu refrenul drept la cer conduce, acum este greu de mult. Calea îngustă, și greu spus. Calea justă, dar nu mai știu. E grea de urmat. Știi, băiat? Minunat
stări și plăceri pe ea nu-s, dar Iisus, drum deschis, ne-a lăsat. Și pe El noi urcăm tot mai sus, drept la cer vom duce. Ca Iisus îndoierile pierd, către cer, calea îngustă ne duce la cer. Viața aceasta nu ține așa mult, deci n-o pierde fără de folos. Mergi înainte luptând cu avânt, călăuză având pe Hristos. Către cer, către cer, cu Iisus îndoierile pierd. Către cer, către cer, calea îngustă ne duce la cer. Uneori chinuri mari ai de dus, neliniștiul te vei întâmpina, dar vei fi însoțit de Iisus și cu El către cer vei urca. Către cer, către cer, cu Iisus îndoierile pierd. Către cer, către cer, calea îngustă ne duce la cer. Îl binecuvântăm pe Dumnezeu pentru că și în seara aceasta putem să fim adunați în prezența Lui, împărtășia unii cu alții și într-un mod deosebit la un moment de rugăciune în care jertfa de seară dorim să o îndreptăm către El. Dorim ca cuvântul care îl vom auzi în continuare să ne aducă lumină și călăuzire și inimile noastre să fie motivate pentru rugăciune. Vă invit să deschidem împreună în Efeseni, capitolul 4, vom citi începând de la versetul 17. Efeseni, capitolul 4, începând de la versetul 17. Iată dar ce vă spun și mărturisesc eu în Domnul. Să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii în deșertăciunea gândurilor lor, având mintea întunecată, fiind străini de viața lui Dumnezeu, din pricina neștiinței în care se află în urma împietririi inimilor. Ei și-au pierdut orice pic de simțire, s-au dedat la desfrânare și săvârșesc cu lăcomie orice fel de necurăție. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos. Dacă cel puțin l-ați ascultat și dacă, potrivit adevărului care este în Iisus, ați fost învățați cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele înșelătoare și să vă înnoiți în duhul minții voastre și să vă îmbrăcați în omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințire pe care o dă adevărul.
De aceea lăsați-vă de minciună, fiecare din voi să spună aproapelui său adevărul, pentru că suntem mădulare unii altora. Amin. În seara aceasta am vrea să privim la textul acesta și nu numai la paragraful care începe de la versetul 17, ci chiar în contextul capitolului 4 din această epistolă către Efeseni. Se amintea din epistola aceasta și din intenția autorului acestei epistole că apostolul Pavel intenționa să conștientizeze pe credincioșii din Efes despre realitatea luptei spirituale. Dacă există o luptă spirituală, sunt două alternative. Ori ești înfrânt, ori ești biruitor. În seara aceasta am vrea să vorbim despre premiza biruinței premizei credinciosului potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu. Și capitolul 4 se ocupă de perspectiva aceasta, în ce anume constă premiza aceasta a biruinței. Și unul din elementele care privește biruința, așa cum ați remarcat și în versetele care au fost recitite, este că o minte înnoită prin cuvântul lui Dumnezeu aduce biruință în lupta aceasta spirituală. Este o vorbă în popor și este și un mare adevăr: cum gândim, așa și trăim. Cum gândim, așa și trăim. De aceea, premiza biruinței, nu numai decât în aspectele de ordin spiritual, dar și în aspectele de viața de zi cu zi, după modul cum vom gândi, vom avea sau vom reuși să avem biruință în viață. Cu mult mai mult, aspectul spiritual, aspectul duhovnicesc, găsim în cuvântul lui Dumnezeu căci premiza aceasta a biruinței este dată de înnoirea minții noastre. Și înnoirea minții, așa cum o găsim în cuvântul lui Dumnezeu, se face prin această înnoire adusă de cuvântul lui Dumnezeu și de lucrarea Duhului Sfânt, care El ia cuvântul lui Dumnezeu, care este pus sau adus în mintea noastră și poate să-l facă activ în viața noastră prin punerea sa în practică. Așa cum remarcă și în primele capitole autorul acestei scrisori, apostolul Pavel, nașterea din nou începe cu înnoirea minții. Atunci când în mintea noastră apare cuvântul lui Dumnezeu care conștientizează viața noastră, în mod automat, pas cu pas, se trece la ceea ce este numit în cuvântul lui Dumnezeu naștere din nou. Dar nu-i suficient cu nașterea din nou, după nașterea din nou intră în activitate trăirea vieții creștine, care este o trăire continuă, care este o trăire perpetuă, o continuă înnoire a minții, pune în practică o continuă trăire a vieții de credincios. O minte care continuă să se hrănească cu cuvântul lui Dumnezeu este o minte care produce acțiune, deci o inimă care trăiește, o inimă care pune în practică. O hrănire sistematică cu cuvântul lui Dumnezeu, dacă am putea să spunem așa, aduce o viață continuă, sistematică, în trăirea după tiparul lui Dumnezeu. Aceasta ne aduce un avantaj că vom evita tiparul de gândire uman sau firesc. Acum, ceea ce prezintă apostolul Pavel aici scoate în evidență un pericol real. Acum, desigur, ne-am întrebat dacă Pavel atenționează în textul de față despre realitatea aceasta. Stăm și ne gândim. El se adresează unor sfinți în Hristos, unor oameni schimbați, unor oameni care au gustat ce înseamnă Hristos și trăirea unei vieți în Hristos. De ce totuși pune acest pericol în fața acestor credincioși sau în fața acestei biserici? Spune el, să nu mai trăiți cum trăiau păgânii și descrie de versetul 17 până la versetul 19 realitatea aceasta, deși credincioșii aceștia sunt credincioși sfinți
care par să trăiască o viață după voia lui Dumnezeu. În paragraful înainte de versetul 17 și tot ceea ce este de la versetul 1 cel puțin în continuare, găsim aici statura plinătății Domnului Isus ca un scop care Apostolul Pavel în mod personal îl avea și invită și pe credincioși să aibă acest scop al devenirii vieții lor, plinătatea Domnului Isus Hristos. Pentru a atinge această țintă, pentru a deveni părtași firii dumnezeiești, cum spune Apostolul Pavel, trebuie să fie un proces, așa cum s-a amintit și altă dată, de dezbrăcare, întâi de înnoirea minții, odată mintea înnoită aduce dezbrăcarea de ceea ce este firesc și pământesc și, în mod automat, îmbrăcarea cu ceea ce este duhovnicesc. Despre aceste realități ne vorbește, de fapt, Pavel în blocul acesta de texte din capitolul 4. În primul rând, de la versetul 17 la versetul 24 subliniază cât e de importantă înnoirea minții, apoi înnoirea minții aduce o înnoire a vieții pe toate palierele ei. Și dacă vom citi în continuare, vom găsi aici, spre exemplu, de la versetul 25 până la capitolul 5, versetul 20, palierul acesta al vieții personale, care trebuie să arate schimbare. Apoi, în relațiile de familie, capitolul 5 se ocupă de la versetul 21 până la capitolul 6, versetul 4, iarăși aici este nevoie de schimbare și nu în ultimul rând și în relațiile de servicii, în relațiile profesionale, în relațiile din viața de zi cu zi, acolo unde ne întâlnim cu toți cei din jurul nostru. Lucrurile acestea ne atrag atenția asupra faptului că toate acestea care pleacă de la înnoirea minții trebuie să fie parte reală. Deci, Apostolul Pavel subliniază că prioritatea înnoirii minții este o prioritate importantă. Înțelegerea acestui adevăr aduce stabilitate în viața duhovnicească a noastră a fiecăruia și lucrul acesta va aduce biruință ca urmare în trăirea vieții noastre de zi cu zi. Auziți cum spune apostolul aici? Ei și-au pierdut orice pic de simțire sau de dat la desfrânare, săvârșesc cu lăcomie tot orice fel de necurăție. Aici, dragii mei, s-a ajuns printr-o serie de pași. Nu se ajunge așa dintr-o dată să trăiești o viață atât de urâtă sau neamurile ajung să trăiesc o viață atât de urâtă. Aici s-a ajuns printr-o succesiune de pași, dacă am putea să spunem în modul acesta. Parcursul acesta este faptul că au fost niște cauze. Și Pavel vrea să le spună credincioșilor că există riscul acesta chiar dacă te-ai întors la Dumnezeu, chiar dacă l-ai mărturisit pe Domnul Iisus Hristos, chiar dacă viața, mintea, inima ți-a fost schimbată, nu-ți garantează lucrul acesta dacă nu rămâi perseverent pe calea lui Dumnezeu, să continui înnoirea minții, să continui perseverența aceasta de a trăi pentru voia lui Dumnezeu. În fiecare zi, schimbarea aceasta să fie în viața noastră. Dacă am fi să privim aici, pasajul de față este un contrast, de fapt, de la pasajul anterior. Dacă în pasajul anterior arăta partea pozitivă a ceea ce înseamnă un credincios, aici arată partea negativă. Și ce putem crede din aspectul acesta? Datorită, în primul rând, găsim aici descris despre cei care au ajuns o astfel de situație. În primul rând, datorită neștiinței. Se ajunge într-o stare de lucrul acesta. Cu cât mintea nu mai este informată, apare neștiința. Și neștiința este primul pas de depărtare. Apoi este neinformarea. Datorită neinformării și a neștiinței, lucrurile încep să apară în umbră, încep să apară în ceață, încep să se întunece adevărurile din jurul nostru. Nehrănirea minții cu adevărul aduce în mod automat neștiință, neinformare și în cele din urmă aduce înstrăinarea.
De aceea este foarte important atunci când găsim persoane, chiar credincioși fiind, care, dacă au urmat calea lui Dumnezeu pentru o viață, dacă au urmat o perioadă de timp trăirea unei vieți adevărate și la un moment dat vedem că lucrurile alunecă sau merg spre o direcție care nu mai vizează trăirea unei vieți, având în față obiectivul acesta către plinătatea lui Hristos sau către natura dumnezeiască, unul din motive sau unele din motive este în primul rând că mintea n-a mai fost informată. Viața n-a mai avut cunoștință și prin urmare lucrurile au început să se întunece. Și să știți, dragii mei, că atunci când nu mai informăm mintea noastră, nu mai alimentăm, se alimentează cu altceva și în mod automat aduce efect asupra vieții noastre. Șirul cauzelor acestora n-au făcut altceva decât să materializeze realitatea despre care vorbește Apostolul Pavel. Realitatea aceasta de trăire păgână, realitatea aceasta care este un mare pericol pentru fiecare dintre noi. Deci, ca să putem înțelege adevărul acesta, aș vrea doar să facem un simplu efort. Ne putem aduce aminte din momentul din Eden. Dumnezeu i-a pus în fața omului și binele, și răul, și viața, și condamnarea. A rămas la atitudinea omului, la ascultarea omului de a decide dacă vrea să facă lucrul acesta sau dacă nu vrea să facă lucrul acesta. Prin neascultare, omul și-a însușit toate cauzele care au urmat neascultării. Mintea nealimentată, nehrănită cu adevărul cuvântului lui Dumnezeu, întunecă și înstrăinează viața noastră. Iar înstrăinarea de viața lui Dumnezeu înseamnă în mod implicit o apropiere de cel rău. Când te înstrăinezi de Dumnezeu, în mod automat te apropii de cel rău. Când ești neascultător sau când sunt neascultător de Dumnezeu, în mod implicit ascult de voia celui rău. Este trist lucru când lucrul acesta, cauzele acestea aduc la realitatea acestui tip de trăire și atunci, dragii mei, nu mai suntem instrumentele lui Dumnezeu, ci suntem instrumentele celui rău. Prin textul acesta, dragii mei, Pavel nu face altceva decât să atenționeze de pericolul acesta care ne poate paște pe fiecare. Prin faptul că suntem la o seară de rugăciune, am vrea să conturăm câteva motivații pentru care aceste adevăruri, aceste îndemnuri ale Cuvântului lui Dumnezeu pot să fie bine stabilite, bine fundamentate în viața noastră, pentru ca în măsura aceasta să-L putem onora pe Dumnezeu cu viața noastră. Desigur, Apostolul Pavel continuă și de la versetul 25 în continuare, el are câteva lucruri de spus, dar nu ne vom ocupa în seara aceasta de lucrul acesta, ci am vrea să rămânem la ideea aceasta, înnoirea Duhului minții noastre. Contrastul acesta de versete care sunt prezentate aici, vedeți, dar voi n-ați învățat așa. Cu alte cuvinte, există o altă realitate. Există un lucru care nu trebuie făcut așa, ci trebuie făcut altfel. Și epistola aceasta, care este adresată celor care erau sfinți în Efes, celor care erau credincioși în Hristos Iisus, cum spune versetul 1, adică celor care l-au învățat corect pe Domnul Iisus Hristos, erau îndemnați să ia cunoștință că pericolul în lupta aceasta spirituală ne poate paște pe fiecare. Ori lucrul acesta aduce această întrebare despre care am amintit. Se poate, dacă l-am cunoscut pe Hristos, dacă mi-am înnoit mintea, dacă a fost acea întoarcere reală în viața noastră, se poate să ne pască acest pericol al întoarcerii? Se poate ca ceea ce a fost curățit din nou să fie întinat? Dacă n-ar fi așa, dragii mei, nu s-ar adresa Apostolul Pavel în modul acesta. Deci există pericolul acesta. O posibilă explicație care o găsim cel puțin în capitolul acesta, în pasajul acesta, în scrisoarea aceasta, este faptul că
O gândire dreaptă nu aduce în mod neapărat o trăire dreaptă. Nu aduce în mod neapărat. Este nevoie de o perseverență, este nevoie de o trăire prin credință, este nevoie de o dezbrăcare, este nevoie de o îmbrăcare. De aceea Pavel îi tot îndeamnă și le pune în față realitatea acestor lucruri. Și așa, după cum am amintit mai adineauri, Dumnezeu ne pune în față viața și moartea. Alegerea stă de partea noastră. Să știți că nu face Dumnezeu alegerea în locul nostru. Suntem noi cei care facem alegerea. Așadar, o gândire dreaptă duce la o trăire dreaptă doar dacă resursele lui Dumnezeu rămân operante în noi. Și am văzut că aceste resurse, în primul rând, este cuvântul lui Dumnezeu, este una din marele resurse, apoi este Duhul lui Dumnezeu care ia cuvântul lui Dumnezeu și îl aduce operant în viața noastră și, nu în ultimul rând, ascultarea noastră este o resursă foarte mare în a face operabilă realitatea acestui adevăr în viața noastră. Haideți să concluzionăm cu câteva motive concrete de rugăciune. În primul rând, am vrea să ne rugăm pentru ca înnoirea minții noastre să rămână o prioritate vitală pentru fiecare credincios. Înnoirea minții noastre să rămână o prioritate. Și când spun o prioritate, dragii mei, înseamnă ceva care perseverează, nu înseamnă ceva care am făcut duminica sau joia, nu înseamnă ceva care am făcut astăzi și poate voi face peste câteva zile. Înseamnă o alimentare continuă a minții noastre. Să ne rugăm în seara aceasta pentru ca fiecare credincios din biserica locală să pună o prioritate înnoirea minții. Ne rugăm pentru o hrănire sistematică a inimii și a minții noastre, care aduce o trăire perseverentă, consecventă în viața noastră. Să știți că atunci când în viața unui credincios sunt scăpări, una din cauze este lipsa de hrănire, Și am vrea să ne rugăm Domnului pentru toți cei care se întrevăd acele scăpări și să ne rugăm Domnului ca să existe motivație pentru ca să nu apară cauze din acestea nefericite. Să ne rugăm pentru prevenirea delăsării pericolului acestuia de a nu hrăni mintea și inima noastră. Să ne rugăm pentru păstrarea etalonului care Pavel l-a arătat, l-a subliniat pentru Efeseni și care Duhul lui Dumnezeu îl subliniază pentru noi. Etalonul acesta al cunoașterii depline a Domnului Hristos, al devenirii firii, cum folosește Pavel, dumnezeiești, sau mai bine zis, naturii dumnezeiești. Să ne rugăm pentru ca instrumentele lui Dumnezeu să rămână active în viața noastră. Cuvântul, Duhul Sfânt, ascultarea, rugăciunea și putem adăuga și multe altele care pot fi instrumente care puterea lui Dumnezeu poate să lucreze prin ele la desăvârșirea vieții noastre. Am vrea să ne rugăm pentru cei care ignorează astfel de pericole. Să ne rugăm pentru cei care au ignorat și s-au depărtat. Și nu-i de mirare pentru că se ajunge la unele trăiri care seamănă cu cei care trăiesc în modul în care, cum descrie Apostolul Pavel aici, un stil de viață care nu aparține lui Dumnezeu. Să ne rugăm ca aceste resurse care sunt garantate în operarea din viața noastră să aducă biruință în viața tuturor credincioșilor și nu în ultimul rând, ca aceste valori ale Împărăției lui Dumnezeu să fie, dragii mei,
practică curentă în viața noastră. Cuvântul, Duhul Sfânt, ascultarea, rugăciunea și toate celelalte. Domnul să ne ajute să-L onorăm pe El și poate nu ne vom aduce aminte toate, dar cel puțin măcar un motiv sau două, sau cel puțin măcar aspectul acesta elementar. E important să fac o prioritate din înnoirea minții, pentru că înnoirea minții aduce schimbarea, trăirea vieții și schimbarea aceasta se face prin Cuvântul lui Dumnezeu, Duhul lui Dumnezeu, rugăciune și ascultare față de Dumnezeu. Ca și biserică locală, venim înaintea Domnului cu motivele de rugăciune pentru familiile bisericii. În ultima motivație de rugăciune a fost adusă înaintea bisericii familia Dominte. Continuăm să ne rugăm pentru ei, iar în mod specific am vrea să ne rugăm pentru cei care nu pot să vină la adunare, nu pot să se întâlnească cu noi la părtășie, ca Domnul să-i întărească și să-și întărească viața lor spirituală prin înnoirea care Cuvântul lui Dumnezeu o aduce în viața noastră. Să ne rugăm de asemenea pentru cei care sunt la servici, pentru cei care trec prin motive de sănătate, Domnul să-i binecuvinteze, să-i întărească și în primul rând mintea lor să fie sănătoasă, inima lor să fie viguroasă și în măsura aceasta Domnul aduce biruință și pe plan fizic după voia sa. Să ne rugăm Domnului și pentru cei care s-au îndepărtat, pentru cei care nu le mai place părtășia cu Domnul, pentru cei care nu le mai place să se hrănească din Cuvântul lui Dumnezeu, pentru cei care s-au dus departe și poate au ajuns chiar instrumente în mâna celui rău. Domnul să se îndure și pe noi să ne ajute să le fim un sprijin, un indicator, o orientare pentru a se întoarce înapoi. Iar apoi, dacă mai sunt alte motive, putem aduce înaintea bisericii, ori atunci când venim în rugăciune și Domnul să-i aminte la rugăciunile noastre. Amin. Vă invit în momentele următoare să ne ridicăm cu toții în picioare și venim în rugăciune, fiecare pe rând înaintea Domnului. Doamne, te binecuvântăm. Mulțumim frumos în numele Domnului Iisus pentru că ne bucurăm de faptul de a fi copii ai Tăi, de a fi răscumpărați. Ne-ai făcut parte din împărăția Ta, Doamne. Mulțumim pentru Domnul Iisus Hristos, care este etalonul vieții noastre, de care de fiecare dată când ne apropiem de cuvântul Tău, de sfaturile și învățăturile Tale, Tu ne îndrepți privirile către El și de modul în care viața noastră să corespundă modelul Lui de viață. Mulțumim pentru că și în seara aceasta ne-ai întâmpinat cu aspectul acesta al înnoirii minții și inimii noastre, Doamne. Mulțumim că inima noastră a fost înnoită, Doamne, prin spălarea care a adus-o jertfa răscumpărătoare a Domnului Iisus. Dar mulțumim pentru că ne-ai implicat în procesul acesta în care să creștem, Doamne. Și nu numai să creștem, Doamne, să dezbrăcăm ceea ce ne este plăcut și să îmbrăcăm ceea ce ne aduce mai mult în apropierea aceasta de obiectivul care Tu îl dorești în viața noastră. Să fim părtași firii dumnezeiești, Doamne. Ne smerim înaintea Ta ori de câte ori, Doamne, n-am făcut prioritate din lucrul acesta. Ne smerim ori de câte ori am ignorat lucrul acesta. Ne smerim ori de câte ori n-am ascultat, Doamne, de astfel de învățături. Doamne, ne pare rău. Și dorim, Doamne, ca cu această nouă ocazie care Tu ai dus în viața noastră să conștientizăm mai mult, de a fi consecvenți în lucrul acesta, de a fi perseverenți în lucrul acesta. Doamne, Te rugăm să ne ajuți în primul rând în viața personală, apoi în viața de familie, Doamne, nu în ultimul rând în viața de biserică și în viața de societatea în care ne trăim, Doamne. Ajută-ne să fim lumini, Doamne. Dorim să conștientizăm în lupta aceasta spirituală pericolul acesta care ne pândește. Dar pentru a fi biruitori, Doamne, ajută-ne să trăim în ascultare și ajută-ne să punem în practică lucrurile acestea. Vă rog să binecuvântezi fiecare membru din biserica locală, vă rog să binecuvântezi fiecare tânăr, fiecare copil, fiecare persoană în vârstă, Doamne, care dorește să se bucure de biruință în viața de zi cu zi, Doamne. Te
Te rugăm să binecuvântezi și pe cei care au ajuns în situații de neputință, Doamne. Pentru cei care cel rău i-a întunecat, Doamne. Pentru cei care cel rău i-a separat într-un mod sau altul de Tine și de împărăția Ta, Doamne. De lucrurile adevărului, Doamne. Te rugăm să Te înduri, Doamne, și orice fărâmă de adevăr care a rămas, Doamne, la dispoziția lor, Doamne, Te rugăm să-i ajuți să se lase cercetați de Duhul Tău cel Sfânt, Doamne, și să se poată întoarce, Doamne, să se bucure de biruința care Tu ești gata să o dai. Ajută-ne ca valorile acestei împărăției să se îmbogățească în viața noastră și să le putem transmite și celor din jurul nostru. Te rugăm să binecuvântezi fiecare dintre noi și în mod deosebit pentru familia Domnului să-i binecuvântezi. Doamne, ajută-i și pe ei să se îndeletnicească cu aceste lucruri. Ajută-i să lumineze mintea lor, Doamne, și să se lase călăuziți de sfătuirea Duhului Tău cel Sfânt, Doamne. Și prin ascultare, Doamne, să facă pașii necesari fiecare în dreptul lor pentru a se bucura de biruință, Doamne. Mă rog să aduci această binecuvântare pentru ei ca și familie. Mă rog și pentru cei care nu sunt în seara aceasta să-i binecuvântezi. Mă rog să binecuvântezi cei care trec prin încercări, pentru cei care sunt în situații de sănătate, Doamne. Mă rog să-i binecuvântezi. Mă rog pentru sora Elena, pentru sora Oana, Doamne, să le întărești, Doamne, și să mărești credința lor și ajută-i să se bucure de biruința care Tu ești gata să le dai, chiar și prin situațiile specifice prin care trec, Doamne. Mă rog și pentru cei care nu sunt în seara aceasta, care sunt la servici, Doamne, care sunt la școală. Mă rog să binecuvântezi familia Dominte, să binecuvântezi familia Prebenenu, Doamne. Mă rog să binecuvântezi familia Roznovan, Doamne. Mă rog să binecuvântezi pe doamna Paula, Doamne. Mă rog să binecuvântezi pe Liliana, Doamne. Și pe toți ceilalți, Doamne, care au pășit pragul casei Tale, Doamne. Tu să fii cu fiecare, Doamne. Mulțumim că Tu vei lucra în toate acestea. Pentru că Te rugăm și îți mulțumim în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Noi să mulțumim pentru seara aceasta, Doamne, mulțumim că ne-am putut reuni din nou din casa Ta pe bine, Doamne, mulțumim că a ajuns aici cu bine, Doamne, și să ai dar, Doamne. Mulțumim că ne-ai ajutat în ziua de astăzi, Doamne, că ne-ai ajutat în acum, Doamne, și ai fost lângă noi, Doamne, în orice moment din viața noastră, Doamne. Mulțumim că ne iubești așa de mult, Doamne, și ești Creatorul nostru cel mare, Doamne, și mulțumim că ne-ai iertat pe rale, Doamne, pentru că moartea unui călducău, Doamne, și îți mulțumim pentru că ai un plan pentru noi, Doamne, și te rog ca să ne să folosim planul acesta, Doamne, să ne ajungi și în continuare cu noi, Doamne, în viața noastră, Doamne, să ieși pe cei care au nevoie de Tine, Doamne, mai mult, să ieși pe cei care sunt păcătoși, Doamne, și sunt aproape de la dealul, Doamne, și să ieși pe cei care sunt în război, Doamne, și la spital, Doamne, pe cei care sunt persecutați, Doamne, și pe cei misiune pentru Tine, Doamne, ca să ne ajungi și noi să fim mai credincioși, Doamne, să mai ascultăm mai mult din parola Ta, Doamne, să-i ajutăm pe cei care nu sunt credentini, Doamne, să facem ca să înțeleg cât de mare ești, Doamne, și cât bine pot face, Doamne, și să ajungi pe cei care, pe copii cei care nu au familie, nu au casă, Doamne, pe cei care n-au tu cei care avem noi, Doamne, să ne binecuvântezi, Doamne, în numele Iisus. Amin. Doamne, Te slăvim pentru că ești Dumnezeul nostru și Tu nu ne-ai lăsat ca să trăim în păgânătate, să trăim ca păgânii, Doamne, și să trăim fără Tine, Doamne. Mulțumim că ne-ai chemat la Tine și ne-ai ajutat ca să răspundem chemării Tale. Mulțumim că Tu ai făcut totul și ai făcut posibil lucrul acesta prin jertfa Domnului Iisus. Mulțumim, Doamne, pentru că ne-ai înnoit viața prin mântuirea, prin spălarea păcatelor noastre și îți mulțumim pentru că ai pus Duhul Tău cel Sfânt în noi, Doamne. Mulțumim pentru roada Duhului, mulțumim pentru darurile Duhului care ne le-ai dat și îți mulțumim, Doamne, că Tu vrei ca să fim ca Fiul Tău prea iubit, Domnul nostru. Te rugăm să ne ajuți ca să urmăm pilda Ta, să urmăm exemplul Tău, tiparul Tău, Doamne, și Te rugăm să ne ajuți ca să arătăm în viața noastră că suntem mai Tăi, Doamne. Te rugăm să ne ajuți să arătăm că avem o identitate nouă, o viață nouă, Doamne, și Te rugăm să ne ajuți ca să ne conformăm
cuvântului Tău, adevărului Tău, Doamne, pentru ca să arătăm că suntem deosebiți, suntem ca Tine, suntem altfel decât lumea aceasta, Doamne. Îți mulțumim că Tu ne dai putere și ajutor, Doamne, și instrumente necesare și Te rugăm să ne ajuți ca să le folosim mai mult, Doamne, și să ne apropiem mai mult de Tine. Doamne, Te rugăm ca să ne ajuți să ne lăsăm folosiți de Tine pentru ca și alții să Te cunoască, să devină ca Fiul Tău prea iubit, să devină mântuiți și copiii Tăi, Doamne. Te rugăm pentru cei care au auzit cuvântul Tău, atât în această biserică, cât și în alte locuri, Doamne. Te rog pentru Monica să o întărești Tu, Doamne, și să ajuți să urmeze calea Ta. Te rog, Doamne, pentru cei care au auzit cuvântul Tău, Doamne, și s-au depărtat de Tine, Doamne. Tu îi cunoști pe fiecare și știi, Doamne, că viața lor este în rătăcire. Te rugăm să îi ajuți, să cercetezi, Doamne, și să aduci să găsească înapoi calea spre Tine, spre casa Ta, Doamne, și spre împărăția Ta. Tatăl nostru, mulțumim pentru posibilitatea care am avut să ne întâlnim cu alți frați, Doamne, și Te rugăm să binecuvântezi pe fiecare, bisericile în care fac parte, Doamne, să fim lumini fiecare acolo unde ne-ai așezat pe fiecare, Doamne. Mulțumim pentru că am dus să ne bucurăm cu ei, Doamne, și mulțumim pentru că Tu ne-ai întărit și ne-ai învățat din cuvântul Tău. Te rugăm să ne ajuți ca să luăm exemplu de la cei care ne-au învățat, Doamne, cei care trăiesc după voia Ta, Doamne, să putem să facem la fel. Doamne, Te rugăm să ne întărești pe fiecare și Te rugăm să cercetezi familiarii noștri, Doamne, copiii noștri, Doamne, pe toți cei care sunt în jurul nostru, Doamne, ca prin viața noastră, prin trăirea noastră, să poată să Te cunoască pe Tine. Te rugăm, Doamne, să ne ajute să ne apropiem mai mult de Tine, pentru ca mintea noastră să fie înnoită tot mai mult, Doamne, și viața noastră să fie sfințită tot mai mult. Tatăl nostru, mulțumim pentru că ne-ai pregătit cerul Tău, Doamne, la fiecare și Te rugăm să ne ajuți ca să umblăm credincioși, pentru ca să ajungem într-o zi în Împărăția Ta. Binecuvântează, Te rugăm, biserica din loc, Te rugăm să invitezi bisericile Tale de pentru Tine, Doamne, și Te rugăm să lași pacea Ta, unitate, dragoste, Doamne, și ascultare de cuvântul Tău, Doamne, pentru ca să ne pregătim pentru venirea Domnului Iisus. Te rugăm să binecuvântezi familiile bisericii, Doamne, și punem înaintea Ta familia Dominte, din nou punem înaintea Ta, Doamne, pe Paula, Tu punem înaintea Ta, Doamne, pe sora Oana, sora Erne, Doamne, și știm că Tu poți să veghezi asupra lor, să ne întărești, Doamne. Te rugăm să cercetezi unde este nevoie, să binecuvântezi, Doamne, după nevoile care Tu le știi, Doamne, și Te rugăm să ne întărești ca să putem să fim de folos celor din jurul nostru. Uitează familia Vasiliu, uitează familia noastră, Doamne, uitează și cercetează, Te rugăm, familia Rusnovan și alte familii, Doamne, care au fost în biserica aceasta, Doamne. Știm că totul este în planul Tău și sub supravegherea Ta, Doamne, și ne încredem în Tine că Tu vei da o viziune și o direcție acestei biserici, Doamne. Slăvim numele Tău pentru că vrem ca să-L binecuvântăm, să-L mărim, Doamne, în mijlocul nostru și lumea să-L cunoască, Doamne. Mulțumim pentru toate în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Slăvim și binecuvântăm numele Tău, Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, și îți mulțumim pentru această mare binecuvântare care o avem, să putem sta înaintea Ta în liniște și pace. Mulțumim, Tată, pentru hrana sufletelor noastre care ne-ai dat-o și în seara aceasta. Mulțumim că prin Domnul Iisus Tu ne-ai curățit inimile, ne-ai curățit gândurile și ajută-ne, Tată, să trăim mereu în sfințenie. Iartă-ne, Tată, ori de câte ori cel rău ne-a inundat inimile și gândurile cu lucruri nu după voia Ta. Te rog să mă ajuți pe mine personal și pe fiecare dintre noi să stăm cât mai mult în prezența Ta, să Te descoperim cât mai mult și să ne pregătim cât mai mult pentru venirea Domnului Iisus, pentru acea mare zi. Și îți mulțumim pentru această mare promisiune care o avem, că într-o zi vom petrece toată veșnicia cu Tine. Tată, mă rog pentru frații mei, pentru toți acei care Te-au cunoscut. Te rog, Tată, ca Tu să Te îngrijești și de ei. Am vrea atât de mult, Tată, ca atunci când Domnul Iisus va veni, să fim cu toții acolo sus, să nu fim despărțiți. Tată, Te rog să binecuvântezi Tu biserica noastră și mă rog pentru fiecare familie în parte, pentru copiii noștri. Te rog, Tată, ca să ne ajuți să luptăm pentru împărăția Ta, să trăim în sfințenie, să trăim în pace, în liniște și dragoste. Tată, Te rog să binecuvântezi Tu familia Gheorghiță. Te rog, Tată, să Te înduri Tu de Iosua, de sufletul lui, de mintea lui, să-i dai Tu gânduri bune, Tată. Te rog să Te îngrijești de nevoile lui.
spirituale, Tată, te rog să te îngrijești de nevoile lui fizice, Te rog. Tată, și te rog pentru părinții lui să le dai tu înțelepciune, Tată, să înțeleagă care este voia ta în viața lor. Te rog să o binecuvântești pe Gabriela cu sănătate, să ai tu grijă de copii acolo în Republica Moldova. Tată, te rog pentru Francesca, Tată, să îi dai tu mângâierea ta. Tată, ajută-o să se încreadă în tine și nu piardă speranța în tine. Te rog să-i mângâi tu. Îți mulțumim că ne asculți, îți mulțumim că ești un Dumnezeu mare și ești un Dumnezeu puternic și nu ne lași singuri nicio clipă. Te slăvim și te binecuvântăm în veci. Amin. Amin. Tatăl nostru, îți mulțumim pentru harul de a fi în prezența ta în această seară, toți împreună. Îți mulțumim, Tată, pentru că prin jertfa Fiului Tău suntem sfințiți, suntem considerați oameni noi. Îți mulțumim pentru că acest lucru l-ai făcut din dragoste pentru noi și acum putem trăi o viață nouă, diferită. Ajută-ne, Tată, să dăruim cea mai mare importanță înnoirii minții noastre, înnoirii noastre. Ajută-ne, Tată, să ne apropiem de Tine, de Cuvântul Tău, să ne hrănim din El, Da. în așa fel ca înnoirea noastră să fie adevărată. Așa. Ajută-ne să nu subevaluăm valoarea și importanța rugăciunii, citirii Cuvântului Tău și prezenței Tale, ci ajută-ne să petrecem cât mai mult timp făcând aceste lucruri și să devină un obicei sistematic și constant și zilnic în viețile noastre. În numele Domnului Iisus m-a rugat. Amin. Amin. Te slăvi, Doamne, pentru că ai ales să nu te descoperi, pentru că ai ales să faci cunoscut planul Tău, mântuirea aceasta pe care vrei să ne dai. Mulțumim pentru că ne-ai făcut să înțelegem că avem nevoie de ea și mulțumim că ne-ai dat harul să o primim și te rugăm, Doamne, să ne ajut să păstrăm mereu în viețile noastre această înnoire a minții. Așa. Te rugăm să ne ierți pentru momentele în care am lăsat ca mintea noastră să fie poluată de gândurile celui rău. Iartă-ne pentru momentele în care ne-am delăsat cu privire la hrănirea din cuvântul Tău. Ajută-ne să perseverăm în aceasta și în timp ce ne hrănim din cuvântul Tău, te rugăm Tu să aduci descoperire tot mai mare în mintea noastră cu privire la Tine, cu privire la adevărul Tău, ca viețile noastre să fie mereu transformate și în viețile noastre, Doamne, să ne asemănăm tot mai mult cu Hristos. Te rugăm să aduci convingere noi, despietrire în inimile noastre, întărire în omul dinăuntru și ajută-ne ca în fiecare parte a vieților noastre să trăim așa cum am învățat de la Hristos. În fiecare domeniu, să Te arătăm pe Tine, să fim o oglindire a cuvântului Tău și toți ceilalți să Te vadă pe Tine în noi. Te rugăm să ne folosești ca biserică locală în privința aceasta. Te rugăm, Doamne, să ne ierți pentru momentele în care am înțeles greșit rostul bisericii sau planul bisericii. Te rugăm, ajută-ne, Doamne, să păstrăm în mintea noastră mereu că trebuie să căutăm mai întâi de toate cuvântul Tău, hrănirea din cuvântul Tău și conformarea după cuvântul Tău, conformarea după chipul lui Hristos și astfel să
Tu să aduci desprietire, așa cum hotărăști Tu după planul Tău. Ne rugăm pentru cei care s-au delăsat în privința părtășiei în biserica locală. Te rugăm, Doamne, să arăți în inima lor că este nevoie de această părtășie în biserica locală. Este nevoie să vină împreună cu ceilalți, este nevoie să trăim în dragoste și în unitate unii cu ceilalți. Ajută-i să înțeleagă că au nevoie mai întâi de toate de călăuzirea Ta și de schimbarea Duhului Tău Sfânt în viețile lor. Ca Duhul Tău Sfânt să producă schimbarea vieților lor. Ne rugăm pentru familiile bisericii locale, pentru sora Elena, pentru sora Oana, pentru familia Duminte. De asemenea, te rugăm să aduci toate aceste conștientizări în viețile lor, ale fiecăruia în parte. Vrem să aducem înaintea Ta și sufletele care încă nu s-au hotărât să Te mărturisească pe Tine, dar au vizitat biserica locală sau au auzit în diferite ocazii cuvântul Tău sau au intrat în contact cu unele învățături din cuvântul Tău. Te rugăm, adu-Tu cercetare și fă ca cuvântul Tău să aducă schimbare în viețile lor. Ne dăjduim că Tu prin Duhul Tău vei face toate acestea și noi îți cerem să faci toate acestea în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Domnule Tată, Te lăudăm și Îți mulțumim că și astăzi am simțit prezența Ta și călăuzirea Ta, ocrotirea Ta, Doamne, cu fiecare dintre noi. Mulțumim pentru îndurarea care ai avut față de noi. Ai dăruit ce ai avut mai scump pentru noi, pe Domnul Iisus, ca să sufere pentru noi, să ne salveze din păcat, de la moarte, Doamne, să ne aducă la viață. Mulțumim că Te-am cunoscut și Te-am primit în viețile noastre, Doamne, și mulțumim că ești Stăpânul și Domnul nostru, Doamne. Mulțumim pentru cuvântul Tău în această seară. Dorim să ne ajuți, Doamne, să trăim așa cum Tu dorești, prin orice atitudine noastră, prin gândire, prin purtare și ajută-ne să ne alimentăm mintea și inima noastră cu cuvântul Tău zilnic, Doamne. Știm că, fiind mereu plin de cuvântul Tău, putem fi o mărturie și o lumină și putem avea o trăire în curăție și în sfințenie. Te rog, Doamne Iisus, să ne binecuvântezi cu dorința de a iubi părtășia cu Tine, Doamne, Tată Bun, și trăirea în ascultare de Tine, Doamne, și în citirea cuvântului Tău, Doamne, în împlinirea Lui. Te rugăm să ne binecuvântezi ca familii, Doamne, biserică în acest loc, binecuvântează copiii noștri, binecuvântează tinerii, Doamne, biserică, binecuvântează pe fiecare în parte, Doamne, cu dorința de a trăi după voia Ta, Doamne, și de a Te iubi pe Tine. Te rugăm să binecuvântezi bolnavii care suferă de diferite boli, prin mângâiere și luminare pentru fiecare în parte. Te rugăm pentru familia Gheorghiță să-i binecuvântezi, să-i cercetezi, Doamne, să Te înduri de Iosua, Doamne, Tu cunoști mai bine starea lui și știm că Tu Te poți apropia de el, Doamne, și poți mângâia, poți întări. Te rugăm și pentru Gabriela, să Te binecuvântezi, să întărești, Doamne. Te rugăm pentru situația de război din Ucraina. Dorim ca Tu să Te înduri, Doamne, de suferința care este acolo. Acest timp atât de îndelungat de război a dus multă durere și multă suferință. Te rugăm ca Tu să mângâi credincioșii din acele locuri. Te rugăm pentru cei care nu Te cunosc, să-i cercetezi, Doamne, să lucrezi în viața lor, să Te cunoască. Pentru cei care au rămas cu diferite dizabilități, dorim ca Tu să-i întărești și să-i mângâi, Doamne. Pentru orfani, Doamne, pentru văduve, Doamne, dorim ca Tu să fii aproape de fiecare în parte. Te rugăm, Doamne, să binecuvântezi inimile noastre cu apropiere de Tine, de cuvântul Tău. Dorim să fim recunoscători pentru tot binele Tău, cu Sfântul nostru și să ne ajut să creștem în credință, Doamne, și să ne apropiem tot mai mult de Tine. În numele Domnului Iisus, mulțumim pentru toate. Amin. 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 Veniți să rugăm lucrurile. Autorul unei cântări spune în felul următor:
Văd peste zi și noapte, Iisuse, chipul Tău și îmi pun o întrebare, ce fel de trai duc eu? Iar rugăciunea lui era felul următor: O, Doamne, în întregime, pe veci eu sunt al Tău, nu pot trăi fără Tine, Mântuitorul meu. Haideți să lăudăm și noi pe Domnul cu această cântare. Domnul să ne ajute, așa cum am cântat, mereu de zi sau noapte să fie în noi și să se dezvolte tot mai mult chipul Domnului Iisus. Iată, ne ajungi la încheierea acestui timp de părtășie. Îi mulțumim Domnului pentru binecuvântarea de a ne fi bucurat împreună, de pace, de liniște, de hrană spirituală cu care ne-a întărit sufletele noastre. Dorim în continuare să rămânem aproape, să-L onorăm și ceea ce am învățat în seara aceasta să fie practică reală din viața de zi cu zi. Ne despărțim cu harul și binecuvântarea lui Dumnezeu, iar cu ajutorul Domnului ne întâlnim duminică dimineață la orele 10. Domnul să fie cu noi în acest sfârșit de săptămână și îndurarea Lui să fie revărsată peste noi și peste toți cei care ajung să cunoască pe Domnul și dragostea sa. Domnul să fie cu noi. Amin.